2019. Vreau să le mulțumesc și le salut colegii noștri din România, și doamna Dincă și domnul Ionescu, care sunt evaluatori șef de la Organismul Național de Acreditare din România, RINAR. Poate să auziți că doamna spune RINAR. RINAR este Organismul Național de Acreditare din România. Organismul de Acreditare din Republica Moldova, și pe toți dumneavoastră vă salut că ați fost acei care sunteți primii și treceți instruirea aceasta și între dumneavoastră sunt și doi colaboratori de la organismul nostru, doamna Nova, că o cunoașteți, și doamna Veronica Mancaș. Ei toți sunt prima dată la instruire la standardul acesta. Noi avem un contract de colaborare cu RINAR-ul care ne-a susținut și ne susține și ne sprijină și considerăm că în viitor ar să ne sprijine. RINAR-ul are o experiență foarte bogată. Ei deja sunt semnătarii multilateral agreement cu Uniunea Europeană. Știți că este așa o organizație de acreditare europeană IA. Ei sunt de mult membri și semnătari, cunosc foarte bine toate procedurile și cerințele. Ne-au susținut din primii pași și pe noi. Doamna Dincă, o cunoașteți cineva, poate că a fost și ca evaluator în echipa noastră, când noi am acreditat laboratorul din cadrul Centrului Republican Sanepida nostru și doamna Dincă a fost membru echipei. Domnul Ionescu este prima dată la dumneavoastră. Doamna are o experiență bogată. Cred că ar fi foarte interesant cu ea să comunicați nu numai la instruirile acestea, dar fiindcă v-a acordat domnul Prudu așa un spațiu frumos și un local și seara, cred că la o ceașcă de ceai și cafea să aveți posibilitate să discutați la alte întrebări. Un domeniu foarte interesant. Vreau să vă spun că noi, organismul de acreditare, vom veni cu informații către dumneavoastră, dar în ultima zi vineri, așa am considerat, fiindcă sunteți abia, v-ați adunat, poate că nu ați intrat în esență și de ce să vă povestim foarte multe, mai bine să începeți cu standardul, pas cu pas, dar vă privim cu un standard foarte complicat. Cerințele sunt divizate în două compartimente, ca și la alte laboratoare de încercări. Și vreau să vă anunț că pentru alte laboratoare de încercări există standardul tot ISO 17025, care noi în Republica Moldova l-am implementat. Deja avem 136 de laboratoare acreditate, dar standardul acesta care dumneavoastră să studiați, el este special pentru laboratoare medicale și ce e problema? Problema de aceea pentru noi, eu vă spun din experiența noastră din Republica Moldova. Noi suntem cu dumneavoastră tehnicieni, noi cunoaștem aparatajul, noi cunoaștem a lucra, noi lucrăm un an, avem rezultate bune, dar standardul conține cerințe față de sistemul de management care trebuie să existe în laborator. Și aici să va fi un pic greu că au 9 noțiuni care dumneavoastră nu le cunoașteți și nu sunt implementate la dumneavoastră. De aceea aș vrea să o privim pe doamna Dincă să cunoască că în 5 zile e imposibil să studiați un standard neștiind baza sistemului de management și va fi foarte greu. Fiindcă noțiunea, ați văzut cu ce au început, auditul intern, o să vedeți corecții preventive, analiză de management, incertitudini, invalidări, asta așa niște noțiuni noi care va fi greu. Și doamna Dincă, să știți că în sală persoanele nu sunt pregătite. Când ați ajungeți la capitol, asta va fi mai greu un pic, dar asta e primul pas. Am înțeles că sunt cei mai buni laboratoare, cei mai buni specialiști. Ei sunt specialiști, într-adevăr, profesioniști ce fac, numai un pic trebuie de mai instruit la implementarea în laborator unui sistem de management. De aceea e greu, prima zi ar fi foarte greu, a doua, cred că și mai greu, la ziua a treia, deja să începeți a înțelege despre ce merge vorba. Noi facem tot instruiri, organismul nostru de acreditare, prin noi a trecut deja undeva vreo 1600 de persoane din alte laboratoare, din alte domenii, și asta vă spun din experiență că e foarte un standard greu, dar nu nimic. Noi avem tot specialiști, vom face tot posibil și să vedeți că standardul acesta va fi studiat, înțeles, elaborat în serie de documente și implementat. Ce să vă spun? La toți vă doresc și o odihnă plăcută, fiindcă să o fiți așa o posibilitate. Ne vedem vineri, vă doresc succes. Avem doi colaboratori, deja, dacă aveți niște întrebări, să le dați întrebări. Doamna Dincă, pe ei mai mult să le întrebați aici și să fie așa un dialog. Ei trebuie să
dar să termine instruirea ca cu un ceva, cu un test, da? Ar fi și test, ați dat un certificat, să știți, conform standardelor, este cerință care ține de personal și fiecare din dumneavoastră, în CV-ul dumneavoastră, un pachet de documente pentru fiecare în laborator, trebuie să aveți și un document pentru că dumneavoastră cunoaște cerințele. Și să știți, noi tot la România am învățat. Noi stăm 5 zile, nu facem niciun examen, niciun test și vreau să arătăm documentul acesta că da, noi cunoaștem standardul. Și România ne-a învățat că când scrie că ai ascultat, asta înseamnă că nu mai ai ascultat. Dar dacă ai însușit, asta înseamnă că ai dat un examen sau un test și l-ai dat bine și atunci alte vorbe înseamnă că nu numai ai ascultat, dar ceva ai înțeles, ai însușit și ceva cunoașteți. Deci eu am întrebat, se termină cu un test sau... Da? Vă mulțumesc mult, încă o dată vă doresc așa, un lucru efectiv și o dihnă plăcută. Numai un pic. Deci, tipul standardului este greu, cerințele sunt grele, știu precis ce simțiți, pentru că același lucru cu ani în urmă l-am simțit și noi. Dar vedeți că n-am murit. Ce minte omoară te întărești.